Salutare tuturor, eu sunt Rașa Tibi și bun venit la al doilea episod de Samp. Data trecută mi s-a întrerupt Sampul și s-a încheiat automat episodul. Și suntem tot cu Soman și Giants. Spuneți salut! Salut! Bun, asta normal, scrie pe chat. Bun, și astăzi fiind noi niște țiganii României, vom face I Can Fly. I Can Fly! România șmecheră. Bă, nu puteai să zici mai devreme titlul ăsta. Că avem numai țiganii României nu mor astăzi. Vrei să schimb numele? A schimb? Cum îl schimb? Că nu mai vreau să fiu țiganul României. Țiganii de nord. Bă, aruncați-vă din mașină că vă că murim, că nu mai putem ieși. Gata. Eu îmi dau slash kill. Gata. Eu sunt o grămadă de tip la spawnul nostru, hai să ne batem cu ei. Hai la ei. Vedem care e mai șmecher. Da. Mă duc eu pe ei să vadă ei. Mă duc la el. Bun, ce cauți la spawnul meu? Stai, lasă-mi mie, eu sunt liderul Un clanului. tip aici, un interdat. Bă, dai plin. Rareș? Da. Tu ești? Bun. Ce? Așa, tipul ăla. Deci o să încerc să-l trolez pe tipul ăla încât să mă blocheze mașina lui. Bă, sunt mai mulți aici. Bun, l-am scos din mașină, nu mai are mașină sprindul. Și trebuie să-l omorâm repede. Nu mai are mașină. L-am omorât. Bă, nu mi-l puteți. Rareș, vezi că mori. Cabum. Haideți. O supraviețui cumva. Nu, o da gotul la prietenul lui. Oh my god. Bună! M-a blocat în mașina lor. Care e ID-ul lor? 7. Dacă încerc să-i fac prietenii noștri și să omorâm. Bine. Hai că eu îi urmăresc. Stai că fraieresc. Da, n-am mai fraieresc. Încercați să-i... Păi noi acum tot încercăm să intrăm în ei. Eu mă duc la ei ca să nu mă călca. Hai că l-am izbit. Stai cum dau gotul la ei. Hai. Blocat în mașina lor. Hai că am dat pe unul jos. Ce? Bine, Rareș, l-am omorât. Moare Uite, are star. parașută. A tipul n-avea arme. E un plus, n-are clan. Am fost închis în închisare pe moment. De ce? Mi-am dat gotul la el și l-am omorât. Trebuia să mă las pe mine. Dar și eu. Mai bine eu decât tu. Și revenim când mi se încheie